Și aici din curba. E trufe, dar tu te-ai gândit că ai putea să-ți iei câine de trufe? Că mă, văd că Da, Enia, așa da? vreau, da. Enia toți mergea, o mai urmăream ieri când așa. Hai să aduc toporul, să-l tai aia. Are. Am eu un topor aici în spate. Ai? Nu știu, poate. Enia! Ha? Hai, da, vezi, da? Da. O zis ceva, nu știu. Da, ai văzut schimba aceea, nu? Ce să deschid pe asta de la Stai mă, frate. Ce urma să o strâng.
Nu trebuie să fie complicat. Dacă dai de ea o strâng. Bă. Da, după aia trebuie să bagi la loc mai degrabă, dacă ai tu Nu, că una. nu trebuie la loc. A, nu? A fost ca să țină niște borcane. A, cred. am înțeles. Nu mă scot, nu? Te pricep să o legi? Aici a dus ăla. Ce să faceți nu? Ce să faci nu? Not ăla normal, da. Nu ceva. O bagi prin Am ambele, căutat nu? repede pe net, Sau nu? cum o bagi? Da. Caută pe net. Mai bine o luam pe a mea, bă. Că a mea are cârlic direct. Stai numai un pic. Da. Opa. Dă un pic în spate. Să ne pornim deodată. Nu, că nu mai trag, bă. Nu mai trage. Hai, dă în spate că trage pumul. Oh! Gata, dă-i pace. Bag-o prin Dă-i astea. pace că nu mai încet. Păi stai că vedem că zice aici. Dai, mă! Ajungem jos! Imediat suntem acolo. Hai carăm aici, frumos cum trebuie. Orice, numai să nu descărcăm asta, să încărcăm la loc. Da. Acolo nu mai mere niciun spate. Ia uite acolo pe prietenul meu. Oh. Shit. Acum va bine cu ține să nu să nu curgă. A văzut-o de mai. Nu duc să aduc grușma aia. Erai singur când ai pățit? Da. Am încărcat-o, m-am putut acolo noroc, am descurcat-o și m-am descurcat noi. Nu dau pula. N-ai cum să-ți faci altă variantă de drum. Nu știu. Nu știu aici ce o să fac, nu știu exact acolo, numai să bag mult în groapă. Mă dă ideea, știi, ce ideea. Altfel trage jeepul după Mi-a mă. lovit mărul, nu. Pe cine l-a lovit mărul? Pe Newton, Pe da. Newton, da? Dacă e Chipul. inventat? Chipul. Dacă dăm amândoi odată, oare ce se întâmplă? Îi face glitch-ul. Îi face glitch? Ai încercat deja, nu? Hai să vedem. Îi dă crash soft-ul. Adică poate direct să pun un cartof. În găurile alea. N-ai trecut cu jeep-ul sub tot? În 3, 2, și. Da. Noi cam două.
pus, da? Care din ce are? Dar ea vine cu orice băț, găsește, nu neapărat cu ăla. Nu, vezi că acum se gândește ca... A, da. A, pe ce face? Nu e ăla. Cred că nu ne prinde. Du-te înapoi. Era că nu știu. Că ia lemn. Nu e lemn, că nu e ăla, așa. Nu te caută lemn. Ce mă? Ăla nu e lemnul tău. E bun. Da, da. Dar de aici ăla. Acum am tăiat cu bine. Nu e ăsta, ia. E un desen. Wow! Vezi? Da. Ce din insect. Sau e... Cară mâncare pentru mă. Sau au fost... Nu se știe ce se întâmplă. Cine știe? Și poți să le auzi pe aici printre frunze. Da, cred că ne-au simțit și vin. Că cine se ăștia? O poză. Enia nu mai venit. A, uite, bă, ce face Enia? A, uite, uite, o schipa sale și tot. Da, e bășina porcului. Da, asta face puf, cred că când... Da, păi oricum e trecut.